În ziua aceasta frumoasă a învierii lui Iisus Hristos, vă salutăm cu salutul tradițional și real: Hristos a înviat. În dimineața aceasta dorim ca să împărtășim mesajul din Matei, capitolul 28, în care Matei alege să prezinte învierea lui Iisus Hristos. Atunci când Matei alege să prezinte învierea lui Iisus Hristos, el o face într-un mod cu totul unic. În primul rând, arată despre prime martori ai învierii, care sunt acest grup de femei, acest grup care pur și simplu, la propria inițiativă, se apropie de grădina mormântului cu dorința arzătoare ca să îmbalsameze, să completeze ceva la mormântul lui Iisus Hristos sau la trupul Domnului Iisus Hristos. Acest grup este caracterizat de o căutare foarte arzătoare, până acolo încât pur și simplu îngerii vin și constată și vin și confirmă căutarea pe care femeile o au. Este surprinzătoare această căutare, este interesant modul acesta în care pur și simplu îngerii reușesc să confirme căutările noastre lăuntrice care ne apasă, care ne frământă, pe care le avem în sufletul nostru. Așa că primul grup care reușește ca să fie marcant, primii care reușesc să descopere învierea lui Iisus Hristos, sunt acest grup de femei care sunt martori oculari, acest grup pios, entuziasmat, acest grup care pur și simplu, plin de durere, dar cu o dorință arzătoare, merg spre grădina mormântului, pentru că doresc ca să-L vadă pe Mântuitorul. Un alt lucru care este important și care este foarte vădit în această prezentare a Scripturii și a modului în care Matei prezintă lucrul acesta, este prezentat miracolul învierii lui Iisus Hristos. Este surprinzător cât de mult pune accent Matei pe acest aspect care este foarte important, acest miracol divin care se întâmplă în ziua din-întâi a săptămânii. Acest miracol care pur și simplu, spune Sfânta Scriptură, s-a produs un cutremur mare de pământ și ne este explicat în două fațete în care acest miracol s-a întâmplat atunci în Ierusalim, încât pur și simplu Scriptura spune că și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a pogorât din cer, a venit și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și ședea pe ea. Miracolul este un cutremur de pământ care îndeplinește exact acea așteptare pe care femeile nedumerite le aveau. Miracolul este că, în loc să găsească un mormânt păzit de o gardă romană, femeile vin și întâlnesc un mormânt care este păzit de o gardă cerească. Miracolul este că, în loc să găsească un mormânt pecetluit și cu o piatră mare în fața lui, găsesc acolo un mormânt deschis și, în loc să găsească o gardă romană, găsesc acolo că este păzit, așa cum spuneam, de un înger al Domnului. Miracolul este că, în loc să fie intimidate și amenințate de soldații romani, ele sunt încurajate de îngerul Domnului. Miracolul este că, în loc să meargă acasă cu acea credință a unui Hristos care stă în groapa mormântului, ele pleacă acasă cu Hristos care este viu și este plin de autoritate, cel care are cuvântul și are autoritatea să cuvânte chiar și în fața morții lui proprii. Miracolul care, în loc să plece nedumerite și plin de durere, ele pleacă având parte de un miracol suprem, întâlnirea cu Hristos care este viu în vecii vecilor. Și mai mult, un Hristos și îngerul care le încurajează pe femei. Temelia credinței omenire s-a schimbat. Noi nu credem într-un Hristos care este țintuit într-o groapă a mormântului, ci noi credem într-un Hristos care este viu în vecii vecilor. Miracolul constă în faptul că ele pleacă cu acea bucurie extraordinară. În loc să plece cu acea credință, cu acea neajuns, eșuând datorită inițiativelor, datorită faptului că au fost o grupare netrimisă de nimeni, ele pleacă cu această bucurie a învierii și devin mandatarii învierii slăvite a lui Iisus Hristos, Domnul nostru. Ba chiar mai mult, ele, ca acest grup de femei, trebuie să meargă să mărturisească ucenicilor despre lucrul acesta. Dacă am văzut, în primul rând, acest grup, care sunt primul grup al martorii oculari al lui Iisus Hristos. Vedem, în al doilea rând, am văzut un miracol care s-a produs. Sfânta Scriptură spune că miracolul a fost așa de mare încât
atunci când Hristos a fost pus în groapa mormântului, a fost un mare cutremur de pământ. Până acolo, că Sfânta Scriptură spune că mormintele s-au deschis în capitolul 27 cu 52 și multe trupuri ale sfinților care muriseră au înviat și în ziua învierii lui Iisus Hristos s-au prezentat în templul lui Dumnezeu. Vă dați seama ce miracol extraordinar! Dar mai mare decât toate aceste miracole este miracolul învierii lui Iisus Hristos, al cărui nume să fie binecuvântat. Aceasta înseamnă că Dumnezeu a acceptat și ne-a dat o dovadă de netăgăduit prin învierea lui Iisus Hristos dintre cei morți. Un alt aspect pe care vrem să remarcăm și pe care Matei îl prezintă cu atâta claritate în textul acesta, sunt cele două grupuri care pur și simplu devin martori oculari al lui Iisus Hristos. Și în aceste două grupuri avem grupul străjerilor care pur și simplu au o misiune din partea gărzilor romane, din partea autorităților, din partea malor preoți și așa mai departe, ca să păzească mormântul. Acești oameni își fac datoria cu deplină conștiinciozitate, în schimb, miracolul suprem intervine în viața lor și atunci când miracolul suprem intervine în viața lor și când Iisus Hristos înviază, străjerii, spune Sfânta Scriptură, au tremurat de frică înaintea lui. Au rămas ca niște morți și au rămas cu această imagine, am putea spune, șocantă în viața lor, în care pur și simplu ei care sunt paza romană sunt pur și simplu baricadați, dați la o parte, ca o pază cerească intervine în locul lor, ia această misiune și mai mult Hristos produce această teamă și chiar această postură în care ei sunt acolo în fața mormântului. Deși erau însărcinați cu păzirea trupului și a mormântului, totuși ca și gardă militară și chiar imperială, ei sunt îngenunchiați în fața învierii Domnului Iisus Hristos și respectiv în fața Îngerului Domnului. Deși erau oameni cu atâta autoritate, totuși în fața gărzii cerești, ei cad la pământ și sunt cuprinși de frică și de spaimă. Deși sunt martori oculari ai unui adevăr inimaginabil și deși trebuia să vestească întregul Ierusalim mesajul miraculos, experimentat și trăit de ei într-un mod așa de autentic, ei totuși aleg să trateze cu atâta ușurință și să dea un raport doar preoților cel mai de seamă. În contrast cu această grupă de ostași, de gardă romană, această gardă romană, avem un alt grup care sunt femeile, care sunt sfioase, acele care pur și simplu sunt dezarmate, care n-au o gardă militară, care n-au bărbați care să fie în apropierea lor, pe care n-au nimeni care să le însoțească, totuși ceva este impresionant. Chiar dacă au parte de un miracol divin și autentic, ele nu se mulțumesc doar cu atât, doresc ceva mai mult. Chiar dacă au parte de o întâlnire cu Îngerul Domnului, ele acceptă indicarea dovezilor temeinice și autentice oferite de îngeri. Observați, misiunea îngerilor nu este ca să aducă o viziune nouă sau să creeze o anumită nedumerire și să prezinte lucruri nemai auzite și neîntâlnite, ci îngerul vine ca să clarifice, ca să dea certitudine femeilor, pentru ca confuzia să dispară din mintea lor. Îngerul vine cu aceste dovezi care sunt marcante pentru aceste femei. Dovezile sunt prin marcarea unui locului îngropării. Nu un oricare mormânt, ci le arată exact locul în care Hristos a fost pus în groapa mormântului. Prin arătarea că mormântul este gol. Prin arătarea faptului că trupul lui nu mai este acolo. Deci le explică motivația de ce Hristos nu mai este aici și le dă explicația clară și care devine fundamentul creștinătății pentru totdeauna. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând. Misiunea creștină nu se bazează pe elemente iraționale și pe presupuse umane, ci pe dovezi incontestabile care toate culminează cu moartea și învierea lui Iisus Hristos. Ba dimpotrivă, le dă încă un mesaj de maximă certitudine, în care ele să recunoască mesajul Scripturii, cum spune îngerul, așa cum v-a spus el. Observați, indiferent cine există în lumea aceasta, totul se subordonează adevărului Scripturii, adevărului lui Dumnezeu. Iisus Hristos cita Scripturile vechi testamentale, îngerii vin și citează Scripturile nou testamentale și noi fiecare trebuie să ținem cont de lucrul acesta.
așa cum v-a spus El. Se observă un aspect foarte interesant. Îngerul indică și slujește mărturiei nemijlocite a lui Hristos. Ei nu devin un obiect al închinării, cum pretind unii, ci ca cele ființe care se arată spre Hristos. Apoi le indică exact unde să ducă, la cine să se ducă, care este mesajul pe care trebuie să-l transmită. Totul este coordonat de această apariție a îngerilor. Întrebarea care parcă se ridică este cum se face că ambele grupuri au cunoscut adevărul? Cum se face că ambele grupuri au fost martori oculare a unui adevăr pur și simplu incontestabil și inimaginabil? Și totuși cele două grupuri sunt așa de diferite. Cum se face că cunosc adevărul? Cum se face că acești oameni stau în fața unui adevăr pur și simplu care le marchează viața și toată istoria omenirii? Și totuși cele două grupuri pleacă cu două mărturii cu totul aparte. Cu siguranță că adevărul poate să fie acceptat sau ignorat. El poate să fie plenar sau parțial, el poate să fie autentic sau deformat, el poate să fie real și complex sau diminuat, el poate să fie unul aprofundat sau unul de suprafață, el poate să fie unul distorsionat sau să ridice diferite întrebări asupra lui. Întrebarea care se pune în ziua învierii este cât de autentic este adevărul pe care îl crezi și pe care îl cred eu. Cât de mult îmi bazez credința mea pe un adevăr real și autentic. Acum, ceea ce este foarte interesant este că ce face diferența? Cum de se întâmplă că în timp ce unii pot să accepte că învierea lui Iisus Hristos este un fapt real și incontestabil, în timp ce alții contestă acest adevăr? De ce învierea lui Iisus Hristos, de ce Iisus Hristos împarte omenirea în două categorii de-a dreptul remarcabile? Observați, ambii au această cunoaștere. Ambele grupuri au această experiență. Ambele grupuri devin o parte a acestei realități. În schimb, adevărul este cu totul altceva. În timp ce unii aleg să spună preoților și mai de seamă, și acești oameni, această grupare care trebuia să promoveze adevărul, din potrivă găsesc soluții ca să extompeze adevărul, ca să baricadeze adevărul, ca să distorsioneze adevărul și mai mult ca să-l pună în așa formă încât spune dacă se va întâmpla că va auzi guvernatorul, noi vom putea să acoperim, să ameliorăm toate lucrurile. Din ce cauză totuși cealaltă grupare este așa de diferită? Altitudinea determină, spunea cineva, altitudinea. Deci o atitudine corectă determină altitudinea lucrurilor pe care le alegem. Ceea ce este foarte interesant este ceea ce învățăm de la femini. Că atunci când căutăm și avem o căutare autentică, avem cele mai mari șanse ca să putem să ajungem să cunoaștem adevărul autentic. Atunci când avem o căutare constantă, ne va ajuta și ne va conduce încetul cu încetul pentru ca să putem să găsim răspuns la adevărurile, la frământările noastre și să putem să găsim un răspuns palpabil și rezonabil în viața de fiecare zi. Dar există ceva care face o diferență colosală. Și această diferență colosală o face, ne spune Sfânta Scriptură, momentul în care femeile au văzut mormântul, au avut dovezi incontestabile. Dar toate lucrurile astea poate că rămâneau cu o anumită nedumerire în viața lor. În schimb, elementul care este marcant și decisiv pentru totdeauna este momentul în care femeile întâlnesc pe Iisus Hristos, care este adevărul suprem. Adevărul, spunea Iisus Hristos, te va face liber. Dacă unul îl contestă, dacă unul îl diminuează, dacă unul îl denigrează, sunt unii care acceptă adevărul. Și noi trebuie să înțelegem că de atunci și până astăzi, în fiecare perioadă din viața noastră, adevărul este Iisus Hristos. Întâlnirea cu adevărul suprem, cu Hristos cel înviat, este temeiul bazei noastre credințe. Domnul să vă binecuvânteze. Nu uitați că învierea lui Iisus Hristos este un fapt real, chiar dacă de unul este contestat, dar de alții este recunoscut, acceptat și este o binecuvântare pentru toți. Amin.